Numeroase surse documentare arată că pe teritoriul de astăzi al României s-au găsit 2 tezaure foarte valoroase, dispărute în mod misterios. Mulți susțin că ar fi vorba despre comori dacice, găsite întâmplător de țărani și care s-au pierdut fără urmă. Este cunoscut faptul, mai ales prin prisma descoperirilor arheologice, că triburile dacice dețineau obiecte de prestigiu foarte valoroase. O parte erau producția meșterilor locali, altele importuri costisitoare sau obiecte obținute din pradă în urma campaniilor militare de jaf și supunerea rivalilor. Așa cum arată numeroase obiecte ajunse în patrimoniul național, la secțiunea tezaur, nu lipseau brățările, coifurile, cnemidele, piesele de harnașament, dar și alte bijuterii și obiecte de prestigiu, confecționate din metal prețios, în special aur și argint. O parte a comorilor au fost găsite întâmplător și predate autorităților. Altele, în schimb, au avut o soartă dramatică, fiind traficate, distruse pentru valorificarea materialului prețios, sau pur și simplu și-au pierdut urma trecând de la un proprietar la altul. Aceasta a fost și soarta a 2 dintre cele mai impresionante tezaure, probabil dacice, descoperite în zona Transilvaniei, acum câteva secole. Nimeni nu știe ce s-a întâmplat cu cantitatea uriașă de aur și dacă mai există măcar în colecții private. Probabil una dintre cele mai vechi descoperiri cunoscute și consemnate ale unei comori de pe teritoriul de astăzi al României a avut loc acum aproximativ 500 de ani, în zona Sebeșului, în Transilvania. Despre această descoperire scria eruditul ardelean Gheorghe Șincai. Șincai are informații despre această descoperire dintr-un document vechi, din anul 1494, și care reprezintă un act administrativ trimis de autoritățile Clujului medieval către voievodul Transilvaniei și comitele secuilor. Acest document arată că în anul 1491, niște căutători de aur, probabil țărani români, au găsit lângă cetatea Sebeșului o comoară din aur. Era vorba despre monezi din aur, descoperite în nisipul râului Sebeș, lângă ruinele unei cetăți vechi și ruinate. Monezile erau învelite în ceară pentru a rezista umidității. Autoritățile s-au declarat nemulțumite că Ștefan Batorii, comitele, și-a însușit comoara, lăsându-i pe spălătorii de aur, numai cu ceara și fără să anunțe voievodul, comitele sau pe rege. În total ar fi fost vorba de peste 13 kg de aur. Monedele erau de 2 categorii, mari și mici. Cele mari puteau fi cosonii, iar cele mici, monezi romane. Se presupune că cetatea ruinată ar fi fost una dintre cetățile dacice, care compuneau salba defensivă a capitalei Sarmisegetusa. În concluzie, căutătorii de aur medievali au găsit un tezaur dacic, ascuns cel mai probabil în apropierea râului. Istoricul Gheorghe Anghel, autorul studiului Descoperiri de tezaure antice din aur în zona munților Orăștie menționate în cronicele medievale și documentele moderne, este de părere că acest tezaur naște o controversă. Pe de o parte, învelirea lor în ceară ar putea fi un semn că tezaurul este de fapt din perioada migrațiilor sau a Evului Mediu timpuriu. De cealaltă parte, spune istoricul, nu sunt cunoscute tezaure atât de masive în perioada migrațiilor sau a Evului Mediu în această zonă. Totodată, așa cum arată mulți specialiști, în această zonă dominată de prezența a numeroase cetăți dacice, s-au descoperit mai multe obiecte valoroase. Nu departe de apele Sebeșului, pe Strei, în județul Hunedoara, a fost descoperit, tot acum câteva secole, un alt tezaur absolut fabulos. Cel puțin asta indică documentele medievale, dar și cele ulterioare. Este vorba tot de o descoperire întâmplătoare a unor pescari români, fie în apele râului Strei, fie la malurile acestuia. Descoperirea a avut loc în anul 1542, iar pescarii au găsit numai puțin de 400.000 de galbeni de aur și multe alte obiecte din același metal prețios. Monedele erau cel mai probabil cosonii, dar și monede de tipul Lisimach. Despre acest tezaur a scris și cartograful austriac Wolfgang Latius, precum și alți autori. La rândul său, Gheorghe Șincai, bazându-se pe mai multe cronici, descrie la rândul său descoperirea aurului. Niște pescari români cu șeicile lor, intrând de pe Mureș în râul Strei și legându-și luntrile de un trunchi prăvălit în apă, au zărit ceva sclipitor pe fundul apei și au scos de acolo o grămadă de galbeni. Mergând mai departe, au dat de o boltă de zid sub apă, care se stricase de rădăcinile copacilor, și căutând sub ea au găsit mulți galbeni, mai cu seamă de la Lisimach, regele Macedoniei. Scria Șincai. Pescarii au împărțit aurul pe care l-au putut scoate, adică doar o parte din comoară. Și greșeala lor a fost indiscreția.
S-au dus la Alba Iulia pentru a verifica la artizanii specializați calitatea metalului prețios. Așa, vestea descoperii a ajuns la urechile cardinalului Martinuții, tezaurar, locotenent regal în Ungaria și voievod al Transilvaniei. Cu alte cuvinte, un personaj deosebit de influent și puternic. Pescarii au fost prinși și torturați până au mărturisit unde se află aurul. Cardinalul și-a trimis oamenii în locul indicat și au găsit o cantitate impresionantă de monede, cele pe care pescarii nu le-au mai putut lua. Banii s-au rispit. Pe de o parte, Martinuții a dispus personal de această comoară, iar de cealaltă parte, pescarii care au scăpat de oamenii cardinalului au fugit cu galbenii în Moldova. Unele teorii indică faptul că această comoară ar fi fost comoara regelui Decebal, iar streiul ar fi fost Sargeția antică. Dacii, strămoșii noștri, arătau cu totul diferit față de cum arată românii în prezent. Semănau mai mult cu vikingii decât cu latinii, iar majoritatea aveau un look impozant. Cel puțin asta susțin cercetătorii. Atâta timp când mă voi putea mișca, atâta timp când va mai fi un singur dac care va vrea să trăiască liber, ne vom bate pentru acest pământ. Bun și frumos! Experții spun că imaginile de pe columna lui Traian sau de pe monumentul la Adam Clisin nu prezintă neapărat fizionomia dacilor. Sculpturile cu iz de propagandă ale romanilor îi prezentau pe daci ca pe niște barbari destul de mici de înălțime, prost îmbrăcați și neîngrijiți. Realitatea pare să fi fost cu totul alta. Cercetătorul Adrian Daikoviciu afirmă în volumul Daci apărut pentru prima dată în 1965 că bărbații daci erau înalți și robuști, aveau în general pielea de culoare deschisă, ochii albaștri și părul blond roșcat. Oamenii de rând purteau părul retezat pe frunte și lăsat în plete destul de lungi pe umeri, ceea ce le-a și atras numele de comati, adică pletoșii. La dacii nobili, taraboste sau pileatii e mai greu de stabilit portul părului din pricina căciuliței din lână pe care o purtau ca semn distinctiv al rangului lor. În orice caz, și unii și alții purtau mustăți și barbă bocată, potrivită cu foarfecele. Cercetătorul își bazează estimările pe resturile umane găsite în zona munților Orăștie și pe celelalte vestigii găsite în siturile arheologice. O descriere literară a dacilor, în mijlocul cărora 30 de ani, a fost făcută de poetul latin Publius Ovidius Naso, exilat în Tomis în anul 8 după Hristos, la porunca împăratului roman Augustus. Descrierea apare în volumele poetice Tristia. Ei se apără împotriva frigului grăpraznic cu piei de animale și cu pantaloni largi, iar fețele lor aspre sunt acoperite cu păr lung, au glas aspru, chip sălbatic și sunt cea mai adevărată întruchipare a lui Marte. Părul și barba lor n-au fost unse niciodată. Oamenii se feresc de gerurile grele îmbrăcând piei de animale și pantaloni cusuți. Numai fața li se vede din tot trupul. Deseori auzi sunând firele de păr când sunt mișcate din pricina gheții ce atârnă de ele și barba cea albă le strălucește din pricina gerului care a pătuns-o, afirma Ovidius. Academicianul Vasile Pârvan afirma în lucrarea sa Getica, o protoistorie a Daciei, că getodacii erau foarte bine îngrijiți. Atât părul cât și barba erau bogate, dar erau potrivite cu foarfecele. Părul era tăiat pe frunte și pe tâmple, iar la spate era potrivit în coamă, așa încât am putea asemăna portul lor cu cel al țăranilor noștri de la munte, care își retează la fel părul lăsând să se le cadă pe umeri plete destul de lungi. În ceea ce privește barba, ea era ținută de asemenea relativ scurtă. Baladacii nobili de pe monumentul de la Adam Clisin am putea chiar afirma că e nu numai tăiată în formă, dar și bine îngrijită, scria Vasile Pârvan. Potrivit unor autori antici, getodacii s-ar fi tatuat. Alții susțineau că tatuajele erau specific doar sclavilor lor, însă informațiile în această privință nu sunt suficient de precise pentru a putea genera o concluzie. Femeile dace par să fi fost de o frumusețe severă, aspră chiar, dar expresivă. Columna lui Traian le înfățișează, idealizându-le într-o anumită măsură, zvelte, înalte, aparent puternice, purtând părul pieptănat pe tâmple cu cărare la mijloc și strâns la spate într-un coc. Femeile dace ar fi fost frumoase, harnice, dar aprice și capabile să poarte un război alături de bărbați. Femeile erau vrednice tovarășe nu numai acasă în delernicile lor de toate zilele, ci și în deprinderile îngrozitoare ale războiului. Nici inima lor nu era mai puțin întărită și împietrită în fața primejdilor de tot felul, nici chiar mai mult cuprinsă de milă față de dușmanul ajuns în nenorocire. De asemenea, femeile dacilor sunt lăudate pentru frumusețe și hărnicie, cum și pentru alipirea cu care țineau la bărbații lor. Potrivit lucrării Românii și dacii, luptele lor și o bârșie a neamului românesc.
China a anunțat într-o publicație de specialitate aflată sub controlul statului că ar fi detectat semnale a unor civilizații extraterestre cu ajutorul radiotelescopului gigantic Sky-Eye, cel mai mare din lume. Potrivit unui raport al publicației Science and Technology Daily, se pare că ar fi vorba despre două seturi de semnale care au pus pe gânduri pe chinezi, seturi detectate în 2019, respectiv în 2022. Publicația susține că Ministerul Chinez al Științei și Tehnologiei și Astronomiei de la Beijing Normal University ar fi detectat câteva cazuri de posibile indicii tehnologice la unor civilizații extraterestre. Potrivit documentului, semnalele erau diferite de cele captate anterior, iar cercetătorii chinezi le investigează în continuare pentru că nu este exclus să fie vorba de o interferență. Ulterior, raportul a fost aparent eliminat de pe site-ul Science and Technology Daily, ziarul oficial al Ministerului Chinez al Științei și Tehnologiei, chiar când știrea începuse să se răspândească pe rețeaua de socializare Weibo și a fost preluată de alte instituții mass media, inclusiv de cele de stat. Știrea a fost intens dezbătută de presa mondială și concluzia ar fi că sunt atât de multe posibilități de interferențe radio de pe Terra, încât ar fi o eroare să credem că marele telescop chiar a dat de alte civilizații. Interferențele pot veni dintr-o mulțime de surse, telefoane mobile, antene TV, sateliți, dar și electronice și computere ce sunt în zona observatorului. Apoi nu trebuie uitat că au mai fost cazuri și în China, dar și în Statele Unite, în care au fost detectate semnale ce păreau extrem de interesante, dar s-au dovedit a fi generate tot de oameni și de mulțimea de aparate ce funcționează pe Terra. Dincolo de seturile de semnale captate de radiotelescopul Sky-Eye, a fost celebru cazul semnalului WOW din 1977. Cel mai recent în Australia a fost detectat în 2019 un semnal de pe steaua Proxima Centauri, aflată la 4 ani lumină. Semnalul a fost subiectul unei cercetări publicate în revista Nature și s-a dovedit a avea origini pământene, deci a fost o alarmă falsă. Astronomul Alberto Caballero anunță că a localizat locul de unde a fost lansat celebrul WOW Signal, cel mai cunoscut semnal radio extraterestru. În 1977, un cercetător voluntar din cadrul SETI, Jerry Ekman, era martorul unui eveniment cu adevărat ieșit din comun. A fost singurul cercetător din lume care avea să capteze cea mai autentică dovadă a existenței extraterestrilor, un semnal radio devenit faimos sub numele de semnalul WOW. De ce a fost atât de uimit cercetătorul? Pentru că era pentru prima dată când era captat un mesaj clar audio din spațiu sub o formă logică, un ansamblu de sunete care nu avea nicio legătură cu activitatea umană. Expertul a explicat la vremea respectivă că semnalul a fost foarte aproape de frecvența de 1420 de MHz, în condițiile în care sursele naturale de radiații, cum ar fi planetele sau asteroizii, emit o gamă mult mai mare de frecvențe radio. Potrivit acesteia, semnalul a fost recepționat extrem de puternic, de aproximativ 30 de ori mai intens decât zgomotele obișnuite recepționate din spațiu. Emisia de 72 de secunde a provocat la vremea respectivă un uriaș val de entuziasm. Era primul semnal extraterestru care putea fi înțeles. Potrivit unui studiu publicat de Universitatea Cambridge, cercetătorul a folosit arhiva de date Gaia a Agenției Spațiale Europene, care conține informații despre multe obiecte din Calea Lactee și dincolo de ea. El a restrâns căutările la un anumit tip de sistem solar, reușind să ajungă la 38 de stele candidate. Apoi a ajuns la un rezultat. Sistemul stelar de unde ar fi putut proveni misteriosul mesaj primit pe Pământ în anul 1976 este 2 Mas 192-264. Cu alte cuvinte, dintre multele stele cercetate de unde se crede că ar proveni ciudatul semnal, acest mesaj stelar a fost singurul care a fost confirmat a fi similar cu cel solar. Dacă există o exoplanetă capabilă să susțină o civilizație inteligentă, există posibilitatea ca ea să fie aici, a declarat cercetătorul. Acest sistem stelar se găsește la aproximativ 1800 de ani lumină distanță față de Pământ. Alberto Caballero, un matematician spaniol de la Universitatea din Vigo, trage un semnal de alarmă legat de pericolul intrării în contact cu extraterestrii. Într-o lucrare publicată în revista Arxiv, expertul a oferit o estimare a existenței civilizațiilor extraterestre rău intenționate care ar putea pândi în Calea Lactee.
Daily Mail relatează că Alberto Caballero nu are niciun dubiu privind existența unor civilizații extraterestre. N-am avea niciun motiv să fim bucuroși de această descoperire. Potrivit cercetătorului, există probabil 4 civilizații extraterestre ostile în galaxie, sugerând că există astfel de grupuri diabolice care ar putea viza Pământul. Am conceput lucrarea pe baza vieții așa cum o știm noi, nu cunoaștem mintea extraterestrilor. O civilizație extraterestră poate avea un creier cu o compoziție chimică diferită și ar putea să nu aibă empatia noastră sau ar putea avea mai multe comportamente psihopatologice, a spus matematicianul. Potrivit acestuia, pe măsură ce societatea de pe Pământ a devenit mai avansată, au existat mai puține invazii extraterestre. Alberto Caballero afirmă că dacă vom continua să transmitem mesaje în spațiu, probabilitatea ca acest lucru să ducă la propria noastră distrugere ar fi în continuare aproximativ aceeași ca Pământul să fie lovit de un asteroid global catastrofal. Nu este primul savant care trage un semnal de alarmă pe această temă. Regretatul Stephen Hawking afirma înainte cu câțiva ani să moară că mesajele transmise de pe Pământ ar putea atrage viața extraterestră ostilă ce ar distruge rasa umană. Faptul că probabilitatea estimată a unei invazii extraterestre este cu 2 ordine de mărime mai mică decât a unei coliziuni cu un asteroid ucigaș, asta ar trebui să deschidă ușa spre următorul pas, care ar fi o dezbatere internațională privind trimiterea unui mesaj radio interstelar în spațiu, a mai spus cercetătorul. Declarațiile acestuia vin în contextul în care recent Agenția Spațială din Statele Unite anunța o nouă era a astronomiei odată cu lansarea celui mai puternic telescop, James Webb. Acesta a plecat să exploreze cele mai nepătrunse secrete ale cosmosului la o distanță de 1,6 milioane de kilometri de Pământ. Potrivit experților, acesta ar putea în sfârșit să răspundă la întrebarea dacă există sau nu extraterestri. Sky News citează un astrobiolog de la NASA care vorbește despre medii posibil locuibile, o definiție care continuă să se extindă. Universul este un loc destul de mare, dacă suntem doar noi, pare o risipă îngrozitoare de spațiu, a declarat acesta. Lansat recent, James Webb, cel mai performant telescop spațial al omenirii, va putea vedea cosmosul la doar 100 de milioane de ani după Big Bang, eveniment care a dus la formarea Universului în urmă cu 13,8 milioane de ani. James Webb oferă rezoluție și sensibilitate în infraroșu, tehnologii îmbunătățite față de Hubble și permite o gamă largă de investigații în domeniile astronomiei și cosmologiei, inclusiv observarea unora dintre cele mai îndepărtate obiecte din univers, cum ar fi formarea primelor galaxii și proprietățile atmosferice ale exoplanetelor potențial locuibile. Telescopul spațial Hubble a descoperit că ceva ciudat se întâmplă în univers ca urmare a existenței unei discrepanțe în rata de expansiune a universului așa cum este în jurul nostru și a observațiilor făcute după Big Bang. Anunțul a fost făcut de NASA. Cu peste 1 miliard de imagini cu fenomene ciudate și interesante care se petrec în universul observabil, telescopul lucrează în prezent la o misiune la scară mult mai mare, determinând cât de repede se extinde universul nostru. Space.com relatează că noile descoperiri sugerează acum că universul nu se extinde într-un ritm uniform. Galaxiile nu sunt staționare și de fapt se îndepărtează de noi. Telescopul a descoperit că aceste galaxii se mișcă într-un ritm neuniform și crescând. Cu cât o galaxie este mai departe de Pământ, cu atât se îndepărtează mai repede. Studierea modului în care universul s-a extins și cât de repede s-a extins a început cu 10 de ani în urmă, în 1920, când măsurătorile unor experți au sugerat această teorie că universul se extinde. Potrivit datelor culese de telescopul spațial, extinderea universului este chiar mai rapidă decât ceea ce au prezis modelele. Transportat și plasat pe orbita Pământului de o rachetă spațială în 1990, telescopul spațial este unul dintre cele mai mari și mai versatile telescoape aflate în spațiu. Numit după astronomul Edwin Hubble, telescopul a fost construit de Agenția Spațială Americană NASA cu ajutorul Agenției Spațiale Europene. Telescopul este poziționat în afara atmosferei terestre, ceea ce conferă avantaje semnificative față de telescoapele de pe Pământ, imaginile nefiind perturbate de către turbulențele atmosferice, iar telescopul putând capta informații și din spectrul ultraviolet, ale cărui lungimi de undă sunt în mod normal puternic atenuate de către stratul de ozon al Pământului. De la lansarea lui în 1990 a devenit unul dintre cele mai importante instrumente din istoria astronomiei.
Cu el, astronomii au făcut numeroase observații care au dus la importante descoperiri în astrofizică. Camera fotografică cu câmp foarte larg de pe acest telescop furnizează cele mai detaliate imagini în lumina vizibilă realizate vreodată. Hubble a ajutat la rezolvarea unor vechi probleme din astronomie și a furnizat date care au necesitat elaborarea de noi teorii care să le explice. Printre primele misiuni efectuate a fost cea de măsurare a distanțelor până la stelele variabile numite cefaide, dând o mai mare precizie aproximării constantei Hubble, măsura vitezei de extindere a Universului care la rândul ei este legată de vârsta sa. Înainte de lansarea lui Hubble, estimările constantei Hubble aveau erori de până la 50%, dar măsurătorile telescopului asupra cefeidelor din constelația Fecioarei și din alte constelații îndepărtate au furnizat o valoare cu o imprecizie de numai 10%, în acord cu alte măsurători mai precise, folosind alte tehnici efectuate după lansarea lui Hubble. În timp ce Hubble a ajutat la precizarea estimării vârstei Universului, a generat îndoieli privind teoriile despre viitorul acestuia. Astronomii din echipa de cercetare High-Z Supernova și din proiectul cosmologic Supernova au folosit telescopul pentru a observa supernove și au găsit dovezi că extinderea Universului nu este frânată de influența gravitației, ci ar putea chiar să o accelereze. Această accelerare a fost măsurată ulterior cu mai multă precizie de alte telescoape de la Sol și din spațiu, care au confirmat descoperirea lui Hubble, dar cauza acestei accelerări este încă puțin înțeleasă. Telescopul spațial a fost folosit și pentru a studia obiecte aflate în regiunile îndepărtate ale sistemului solar, inclusiv planetele pitice Pluto și Eris. Alte mari descoperiri realizate datorită datelor de la Hubble includ discurile protoplanetare din nebuloasa Orion, dovezi ale prezenței planetelor extrasolare în jurul stelelor similare cu Soarele și corespondentele în lumină vizibilă ale încă misterioaselor explozii de rază gamma.